și legume. Lumina e cel mai important lucru. Care Pictura e lumină, elimine, în primul rând. foarte, foarte Eu am scris că pictura e pământul luminii. Da? Diabetul se produce de la eliminarea foarte culoarea bruscă a lumină. care provoacă nevoia. Sunt particule din spectrul luminii. Pictura modernă, care nu mai ține cont de lumină, e după mine un fel de grafică, de afiș, așa, bun la cinematografe. Pentru că marea artă a picturii care s-a practicat în vremea Renașterii urmărea pas cu pas lumină. Și toate transformările luminii pe orice obiect, figură, arhitectură și așa mai departe. Și de acolo și misterul. Arta modernă nu mai are niciun mister, tocmai pentru că nu urmărește lumina. Cărnii. Deci tot ce mâncam provoca acid. Deci eu sunt o ființă modestă care caut lumina, care merg pe urmele luminii. E foarte greu lucrul ăsta pentru că în fiecare secundă, sau mai puțin de o secundă, unghiul luminii asupra lumii, asupra obiectelor și a lumii în general se schimbă, deci în fiecare secundă e altceva. Și în pictură trebuie să urmărești, să nu te pierzi în amănunte, să faci și sinteze, să urmărești și lumina, deci nu poți să o faci în fiecare, să schimbi în fiecare secundă, deci trebuie să sintetizezi, dar cu toate astea trebuie să o urmărești și trebuie să mergi pe urmele ei, pentru că altfel tentele sunt plate, pictura nu mai e expresivă, nu-ți mai spune nimic, nu mai trăiește, nu mai vie. Sigur că nu trebuie să faci realism. Realismul e, sau hiperrealism, cum se face astăzi, e un fel de fotografie transpusă, ceea ce e foarte puțin, pentru că pictura nu e fotografie. Pictura, deci, cum spuneam, este o sinteză. Pictorul întotdeauna păcălește realitatea, nu o face exact. O interpretează și într-adevăr, o păcălește. Adică, dar asta cu o mare știință. Cu știința compoziției, cu știința semnificației a ce vrei să spui. Deci, cu multă experiență, cu multe încercări nereușite. Și tot așa, adică un drum pe care mergi în genunchi, așa, și tinzi spre mare artă, tinzi, că asta e cuvântul. Faci tot ce poți spre această interpretare, pentru că tot timpul e interpretare, nimic nu e făcut dintr-o dată, nu ca fotografia, pus, bătut în cuie, sau totul e schimbare, transformare și sinteză, mai ales sinteză, adică o restrângere a amănuntelor, o direcționare a lor pe ceea ce vrei să spui tu, pe anumită filozofie a ta, a fiecăruia care face aceste încercări, de fapt în orice domeniu al artei e valabil. Dar pictura, după mine, este baza și pentru literatură și pentru muzică, pentru că ochiul este 90, el reprezintă, prin vederea, înregistrăm, adică suntem noi înșine, 90% din cunoaștere fiind făcută prin ochi. Deci, evident că el stă la baza tuturor cunoștințelor și la baza tuturor artelor. Degeaba se spune că muzica e deasupra. Muzica e mai abstractă, dar mari muzicieni care au fost întrebați au recunoscut că muzica lor, mă refer la muzica simfonică mare, clasică, așa, în spatele muzicilor sunt tot imagini. Deci e evident lucru. Totul pornește, baza este imagine. Iar fiecare om, după mine, pictează zilnic în felul lui, prin felul cum interpretează lumea înconjurătoare. Unii pictează mai bine, alții pictează mai puțin bine, dar fiecare pictează.
Am încheiat pledoaria? Cu Mersi. fiecare pictează. E bine așa, nu? Mhm. Fiecare pictează.